Salutare și bine ați venit! Astăzi ne aruncăm într-o poveste de-a dreptul incredibilă. O lecție despre cum cele mai bune intenții pot duce uneori la rezultate absolut dezastroase. E o poveste despre ingeniozitate, despre stimulente greșite și despre șerpi, o grămadă de șerpi. Haideți să ne imaginăm ceva. O autoritate se confruntă cu o problemă serioasă și vine cu o soluție care pare perfect logică. Dar în loc să rezolve problema, soluția o face de fapt exponențial mai rea. Ei bine, exact aceasta este întrebarea din spatele fenomenului pe care îl analizăm azi. Și ca să înțelegem de unde a pornit totul, trebuie să facem o mică excursie în timp. Ne aflăm în Delhi, India, pe vremea regimului colonial britanic. Un oraș vibrant, plin de viață, dar care se confrunta cu o amenințare constantă, de-a dreptul mortală. Practic, străzile, grădinile, bar chiar și casele, nimic nu era sigur. Populația de cobre scăpase complet de sub control, iar mușcăturile veninoase erau un pericol real și de zi cu zi pentru absolut toată lumea. Guvernul era, evident, sub presiune să facă ceva și să facă repede. Așa că, ce au făcut? Au venit cu un plan care pe hârtie cel puțin părea infailibil. Era direct, se baza pe un stimulent economic foarte simplu și, mai mult, implica direct comunitatea în rezolvarea propriei probleme. Ce putea să meargă prost, nu? Bun, haideți să ne uităm puțin la logica asta. Pare beton, nu? Practic, creezi o piață pentru cobre moarte. Fiecare șarpe pe care le elimini devine o sursă de venit. Așa că oamenii sunt încurajați să vâneze activ șerpii ăștia periculoși. Problema ar trebui să dispară treptat, iar orașul să devină mai sigur. O situație win-win, cum s-ar zice. Corect? Doar că aici intervine un factor pe care, se pare, planul nu l-a prea luat în calcul. Ingeniozitatea umană, mai ales atunci când sunt bani la mijloc. Populația locală s-a uitat la programul ăsta nu doar ca la o soluție, ci ca la o oportunitate de afaceri. Și exact această realizare a schimbat totul. La un moment dat, cineva s-a gândit, stai puțin, de ce să riscăm să ne muște șerpii ăștia periculoși prin sălbăticie, când putem, de fapt, să creăm o sursă controlată și sigură de venit chiar la noi acasă? Ideea asta a dat naștere unei industrii complet noi, clandestine. Uitați-vă la contrastul ăsta, pentru că e absolut genial. Pe de o parte avem intenția guvernului, hai să scăpăm de un pericol public. Pe de altă parte avem rezultatul real de pe teren, apariția unor adevărate ferme de cobre. Oamenii nu mai rezolvau problema, ci o cultivau la propriu, pentru a profita de recompensă. Ei bine, era și normal, la un moment dat, administrația britanică s-a prins de șmecherie. Ceva nu se lega. Numărul de piei de cobră care veneau pentru recompensă era din ce în ce mai mare, dar numărul de șerpi de pe străzi nu scădea, ba chiar părea să crească. Când și-au dat seama că programul lor finanța, de fapt, creșterea numărului de cobre, au luat o decizie drastică. Din perspectiva lor, era singura mișcare logică. Dacă stimulentul creează problema, tai stimulentul și problema dispare. Simplu. Doar că au omis să se gândească la pasul următor, la consecințe. Și dintr-o dată, afacerea cu cobre nu mai era deloc profitabilă. Șerpierea, care ieri era un activ valoros, au devenit peste noapte doar niște guri de hrănit, periculoase și absolut inutile. Așa că, într-o mișcare la fel de logică din punctul lor de vedere, crescătorii pur și simplu le-au dat drumul. Și iată rezultatul. Ironia supremă. Ilustrată perfect. După ce s-a terminat toată operațiunea, Delhi nu doar că avea din nou o problemă cu cobrele, ci avea o populație de șerpi veninoși mult, dar mult mai mare decât înainte ca programul să fi început vreodată. Soluția lor a creat, de fapt, un dezastru. Povestea asta remarcabilă nu e doar o anecdotă istorică, o ciudățenie. Nu, este exemplul clasic de manual pentru un concept economic și politic fundamental. Un mare avertisment despre consecințele neintenționate. Și așa ajungem la definiția formală. Punctul crucial aici este că stimulentul a fost prost conceput, foarte prost. În loc să recompenseze rezolvarea problemei, adică un oraș cu mai puțini șerpi, a recompensat producerea dovezii, adică pielea de șarpe. Și asta e, în esență, tot secretul efectului Cobra. Asta este lecția fundamentală de ținut minte. Fie că vorbim de politici publice, de management în afaceri sau chiar de reguli personale. Sistemele de recompense pot duce la rezultate absurde dacă oamenii găsesc o cale mai ușoară de a obține recompensa în loc să îndeplinească scopul real al sistemului.
Și astfel, analiza noastră se încheie cu o întrebare de reflexie. Dacă ne uităm la lumea din jur, la bonusurile din companii, la politicile guvernamentale, la sistemele educaționale, oare unde am putea descoperi că, fără să ne dăm seama, încurajăm oamenii să crească mai multe cobre, în loc să rezolve problemele reale? E o întrebare care merită pusă.